În cadrul campaniei de promovare a turismului numită La noi în Buzău, derulată de Consiliul Județean Buzău, a fost recent prezentată în mediul online stațiunea de cercetare viticolă Pietroasa, fiind considerată capitala viticulturii buzoiene. Aici este locul ideal în care te poți bucura de o degustare de vinuri, o experiență oenologică și gastronomică de neuitat. Cercetarea, dezvoltarea și inovarea sunt de peste 125 de ani activitățile de bază la Pietroasa. Expoziția sudică a versanților, solul fertil și calcaros oferă condiții unice pentru cultura soiurilor aromate. Stațiunea de cercetare viticolă Pietroasa a fost înființată în urmă cu 131 de ani. În 1929 a intrat prin decret regal în proprietatea Academiei de Înalte Studii Agronomice din București. Astfel, aici s-au pregătit multe generații de specialiști. Crama stațiunii adăpostește tezaur lichid de la Pietroasa, în colecția de vinuri fiind peste 100.000 de sticle. Cel mai vechi este tămâioasa românească, 1942, iar cel mai apreciat sortiment de vin este tămâioasa românească 1986, acesta obținând și cele mai multe premii la concursurile naționale și internaționale. Stațiunea de cercetare viticolă Pietroasa le oferă turiștilor atât o incursiune în istoria și cultura vinului, cât și posibilitatea de a degusta diferite sortimente de vin și preparate culinare tradiționale.